Raiconului Viorel Albu. Poate în alte raioane, faptul că un președinte de raion ia mită de mii de lei. Nu, și Gheorghe Filimonovici, i-a dus și ne-am înțeles? Da, domn primar, poftim, domnul Albu, am adus, luați. Dar tu știi că am ia mita e dublă? Nu-i 5.000, dar e 12. Da, știu. Pădău crește Moldova, crește și mita. De sute de mii de lei, cum ia Viorel Albu al nostru, ar fi un scandal. Poftim, domnul Albu, am adus 20.000. Așa cum ne-am înțeles, numai vă rog să ne rezolvați problema. Alioșa, ia aveți acolo din coropc și e mita. Cât s-a adunat azi? Cât 139.700 de lei, 100 de pensii. La noi, în Partidul Democrat, nu este deloc un scandal. Am venit aici noi, Partidul Democrat, că e mult mai motivat, Reigers atacă. Poate în alte partide, faptul că un președinte de raion consumă alcool la locul de muncă ar fi iarăși un scandal. La noi, în PD, nu este nici pe departe un scandal, pentru că la noi nu există scandaluri ca în alte părți. Noi venim să facem ceva comun. La noi, asta este ceea ce președintele partidului nostru numește cu drag călcat pe bec. A călcat pe bec, a călcat pe bec, a călcat pe bec. Poate în alte partide faptul că un președinte de raion îmbrățișează, strânge de țiță ori sărută soții străine, Domnul Viorel, ar fi un scandal. Bună ziua, Valiușa, și sexy ești tu azi. lăsat, domn primar. Mai sunt cu mita acolo la tine? Mai sunt vreo 4. Ia culc-te. Așa. La noi, în PD, acesta nu este deloc un scandal. La noi, în partid, e o mândrie că un președinte de raion al PDM mângâie țițe și funduri de soții străine. În primul rând, să mă cunosc cu personalul. Și nu țițe și funduri de bărbați străini, cum iarăși bine zice președintele nostru drag. Cel puțin mă bucură că nu intră în tandrețe cu alți bărbați. Tandrețe cu alți bărbați. Alți bărbați. Strângând soțiile străine de țițe ori de fund, președintele raionului Viorel Albu nu face decât să întărească familia în Republica Moldova. Eu nu socot că e ceva făcut contra. Pentru că PDM susține familia ta. Așa crește Moldova. Intrați. Ia că aici puteți să-mi dați mita. Domnule ofițer, eu am adus 12.000 de lei, așa cum ne-am înțeles cu domnul Albu. Vă rog să-i transmiteți și să spuneți că eu mai mult n-am. Am o taxă 50.000. Dacă PD-ul crește, Moldova crește și mita? Vedeți că știți. Numărați-le, vă rog frumos. Eu restul am să le aduc pe urmă. Mă scuzați. Am și îi scot. Lăsați. Banii nu-i rost.